Nu mai da scroll! Ești gata pentru un bas mai repede decât poți spune, oglindă, oglinjoară? Hai să-i cunoaștem pe Albă ca zăpada și pe cei 7 prieteni ai ei. Albă ca zăpada era super bună, super dulce și, vai de mine, avea o mamă vitregă super geloasă. Regina cea rea voia să fie cea mai frumoasă din țară. Atenție, spoiler, nu era, așa că Albă ca zăpada a fugit și a găsit o căsuță plină cu 7 pitici amuzanți. Era somnorosul, morocănosul, bucurosul și, stai, îți mai amintești de ceilalți? Toți iubeau mâncarea Albei ca zăpada. Poate mai puțin morocănosul, de aia îi zice morocănosul. Dar regina nu a renunțat. A păcălit-o pe Albă ca zăpada cu un măr otrăvit. Albă ca zăpada a mușcat și, sfor! A adormit buștean. Dar nu-ți face griji, un prinț cu o punctualitate perfectă și-a făcut apariția. Un sărut și Albă ca zăpada s-a trezit. Piticii au aplaudat, regina a dispărut și toată lumea a trăit fericită până la adânci bătrâneți. Sfârșit? Sau doar începutul gustării?